Toată lumea, eu sunt Dar și astăzi facem un unboxing. Am deschis acum cutia să văd. Și uitați ce am. Și să îl scoatem. Cum putem cu mâna. Uitați-l. Ceva din el. Și să vedem cum arată. Uitați-l. Oare mai are ceva pe aici? Nu mai are... Nu. De fapt are aici. Da, un șurub. O, știu eu de unde e. Ia, aici. E ca să prindă asta bateria. O să închidem frumos cutia, cum și-am deschis-o. Cum se poate. Uitați-o. No. Și aici în spate avem alt calculator, vă spun de el până când închidem asta. Cutia. Și asta a fost unboxing-ul, sper că v-a plăcut. Dați un share, un like și abonați-vă și tot ce este bine. Eu am fost Darius, ne vedem data viitoare, pa, pa!